Și ce să facem? Să nu fim invidioși, că ați enumerat mai multe condiții. Ce să facem să nu simțim lucrurile astea lumești? Să le mărturisim și să facem canonul. Da, noi toți suntem supuși diferitelor scăderi și neputințe și slăbiciuni, dar dacă le mărturisim, patimile astea sufletești sau trupești care le avem scad, li se reduce, dacă vedem și dacă ne însmerim, Dumnezeu vine cu harul Lui și depășim. Principalul este canonul dat de Sfântul Părinți. Părăsirea păcat schimbarea vieții și nu putem să fim sfinți peste noapte. Nu se poate așa. Cu timpul. Ce sfaturi aveți pentru tinerii părinți sau pentru părinții de astăzi? Zice acolo Sfânt Ioan Gură de Aur, nu pot să zic tată ție și mamă dacă nu te ocupi de educația creștinească a copiilor, pentru că și animalul ăla domestic are urma și ăla sălbatic, dar copilul tău are și suflet și trebuie să te grijești prin exemplul tău prima dată, prin puterea exemplu personal, ca pe copilul tău să se apropie de Dumnezeu. Și deci cam asta ar fi orientarea. Familiile în ziua de astăzi trăiesc înconjurați de foarte, foarte multe ispite. Foarte multe ispite. Și totul, să știți că sunt cazuri care o femeie care e credincioasă și răbdătoare și iertătoare își câștigă bărbatul. Că din două familii în ziua de astăzi una divorțează și care nu divorțează trăiesc în iad și creează iad. Și atunci vă dau un exemplu de la Sfântul Paisia Gheorâtu. Îl e canonizat la greci. Ce zice acolo Sfântul Paisia? O femeie din Grecia s-a căsătorit. 3 copii au avut cu soție care era necredincios și prea curvar. Și pentru că această femeie o carezea rugăciunea, răbdarea și iertarea, știa ce face bărbatul, dar o întărea harul Dumnezeu prin rugăciunea, răbdarea și iertarea ei, și nici o privire supăcioasă nu i-a arătat, nici un cuvânt de mustare să certe. Și văzând că ea e veșnic liniștită, pașnică și el agitat, că păcatele îl făcea să fie un om dur, nervos, neliniștit, își făcea toate poftele, dar aia nu-i aducea pacea și tulburarea. Și acum era supărat că de ce e liniștită și el e așa. Și atunci creia intenționat probleme. Și ea, la toate acuzile și nedreptățile care le creia, cu rugăciunea, răbdarea și iertarea, trecea peste toate. Și văzând că nu scoate din țâțâne, s-a gândit, ce soluție să găsesc să o fost și pe asta tulburată? Și dă telefon, viu cu secretara, îi place cu tare și cu tare, la ora cu tare. Vă aștept. L-o să vii și pe el și pe târfa aceea, fără o privire supărăcioasă. Vine cu alta, că poate că și-a simțit, cu alta, copii mărișor. Mamă, dar cu câte vine tata? Nu o știți voi, are obligații. Nu l-a dezgolit. Că avea ce ne trebuie nouă rugăciune, răbdare și iertare. Și pentru că el era cu păcatele, ea cu rugăciune, răbdare, s-a împlinit cuvântul Scripturii. Femeia credincioasă își mântuiește bărbatul necredincios. Ce s-a întâmplat? Mergând la păcate, a avut un accident. De la spital l-a dus legume acasă. Și ea îi slujea ca și când nu s-a întâmplat nimic. Și atunci a lucrat Dumnezeu la mintea lui să realize pe prima dată cum a ajuns, de ce a ajuns, până atunci nu și-a văzut păcate, ce femeie are. Se spune Sfântul Paisie, a devenit bărbatul de elită din Grecia. Deci iată ce trebuie în viața de familie. Că spunea fost coleg la unul, de atâția nu ne-am întâlnit. Cum? Ce-ai făcut? M-am căsătorit. Și spune, cum e femeia ta? Și ăsta, zice, e frumoasă. Și ăsta, mă iertați că vă zic, zero e dat nota că e frumoasă. Cum? Zero, mă? Mai zic altceva. Are mașină mică, zero. Are cutare servici, zero. Are iharnică, zero. Cum eu spun atâtea și tu zero? Mai gândește-te. Și au zis, măi, credincioasă, s-au pus unul înainte la toate zerurile astea.
Deci, dacă te-ai căsătorit și el e credincios, sau s-a căsătorit și ea e credincioasă, e șansă să salveze familia. Dacă e cu rugăciunea, răbdare. Dacă nu e cu rugăciunea, cu răbdare și cărtarea și numai cu păcatele, atunci va fi greu. Sunt unii care spun că ori te căsătorești, ori te călugărești. Cale de mijloc nu e? Acum, nu toți care să căsătoresc o dau în bară și nu toți care să călugăresc să mântuiesc. Să știți asta. Fiecare are de la Dumnezeu o destinație a lui rânduită de Dumnezeu, așa, și este șansa mântuirii și acolo, și acolo. Dacă nu e statornicie, ca femeia din Grecia, trebuie statornicie. Numai așa ne putem mântui. Te-ai căsătorit, a luat jugul căsniciei, du-l, taci, rabdă, iartă, că să mântuie și copiii.